Bună ziua de la Caravan Salon Düsseldorf 2025. Astăzi mă aflu în standul producătorului italian Atlantis și vreau să vă arăt un camper, o autorulotă pe motorizare de Fiat. Se cheamă Carbon 645. Este realizată din carbon, este monocoque, adică asta înseamnă că nu are îmbinături pe sus sau pe laterale și e un concept foarte interesant. Haideți să ne uităm un pic la câteva detalii tehnice înainte de a intra în camper. Și aici avem câteva informații. Așa arată layout-ul ziua, așa arată layout-ul seara. Este gas free, nu are butelie, deci totul este pe panouri solare. Ne uităm aici, e o chestie foarte interesantă. Caseta de la Fiamma, de la verandă, este încastrată în interior, ceea ce e un lucru foarte interesant pentru că mai ajută la aerodinamică. Hai să intrăm un pic în interior, să vedem. Aici la ușa de la intrare este un spațiu mic de depozitare, îmbrăcat în piele. Are rulou de intimitate și, interesant, este prima camper pe care îl văd cu rulou de intimitate pe lateral, adică nu cum îl știm clasic de sus în jos. Mânerul de acces în camper e îmbrăcat în piele. Cum am zis, aici nu mai sunt îmbinări, totul este făcut din carbon. Hai să ne uităm un pic. Layout-ul la interior foarte spațios. Aici avem două banchete face-to-face. Masa se pliază și se face masă mare. Scaunele rotative. Fiat Ducato, cutie automată. Deasupra avem plasa anti-insecte și rulou de intimitate. Îl putem pune cum dorim. Deasupra cabinei șoferului, după cum vedem aici, este un spațiu foarte mare, foarte interesant. Putem pune foarte multe obiecte acolo. Bancheta, hai să vedem ce este aici. Un spațiu foarte mare, foarte generos. Sertarele din zona de living. Culoarea îmi place foarte mult la acest model. De aceea am ales să fac prezentarea acestui model și datorită acestei culori care mie personal îmi place foarte mult. Asta este un dulap în zona de bucătărie, deasupra bucătăriei, lumină de zi și de noapte. Bucătăria cu o chiuvetă foarte mare, pipa care se poate pune în ce poziție dorim. Avem o plită cu inducție, nu mai avem clasicul aragaz cu ochiuri. Suportul pentru obiecte mici gen sare, piper sau aici putem să punem rola de hârtie. Prize 230, prize USB. Calitatea materialelor este foarte bună, de aici și prețul prețul mare, destul de mare pentru un campervan, dar este justificat pentru că au materiale de calitate. Nu sunt materiale ieftine. Deasupra zonei de living este acest pat culisabil. El se acționează trebuie pusă cheia, pornit și după care culisează sus-jos. Deci patul vine în zona de living, probabil până în zona asta. Da, foarte interesant acest model. Bancheta îmbrăcată în piele. În zona deasupra ușii avem
panourile de control de la Victron, panoul de control al camperului și panoul de control de la Truma. Avem aici o tavă pentru a organiza mai bine spațiul în acest loc. Un frigider Intel B. Un frigider mare. Are și congelator. Iar jos aici lada pentru legume. E un camper plăcut. Am un spațiu foarte mare aici la interior. După cum vedeți, podeaua este foarte generoasă. Aici este accesul la centrala Truma. Iar aici, ia să mai vedem, accesul la apa gri. Iar aici ne oferă un alt spațiu de depozitare. Sunt în parcarea de la Caravan Salon Düsseldorf, parcarea P1, dedicată zonei de presă. Am venit aici, am parcat și vreau să mulțumesc pe această cale partenerilor care m-au ajutat să realizez acest drum la Caravan Salon. Este vorba de Celtic Campers, Parking 365, RV Transilvania, Ronic Energy, Autorlote Oradea, Explorer, Visual Mob Conversion, Dr. Caravan și Bavaria Caravan Center. Hai să mergem în spate. Aici este zona de baie, duș și toaletă. Avem toaleta Thetford, o chiuvetă foarte mare, pipa de la robinet se poate pune în ce poziție dorim. Avem un geam de aerisire, spații de depozitare, prize. Acum în zilele astea trebuie să avem foarte multe prize pentru că avem foarte multe device-uri și atunci avem nevoie să încărcăm aceste device-uri. Aici este un spațiu de depozitare mai mult decât generos. Putem pune hainele, avem multe spații, chiar multe. Îmi place cum l-au gândit și cum l-au structurat. Poți căra foarte multe obiecte cu tine, inclusiv de dimensiuni destul de mari. Asta este deasupra. Iar jos este accesul în cală. Aici este cala, care e foarte înaltă. Mă uit să încape o bicicletă, mă refer ca înălțime, încape o bicicletă foarte bine. Mai departe este cabina de duș, foarte elegantă. Italienii sunt pricepuți la design și creează lucruri plăcute ochiului. Asta se prinde foarte bine aici și avem cabina de duș. Se închide ușa și în momentul ăsta baia devine comună, toaleta și dușul este separat de zona de living. E un camper care are doar 6,45 m, dar este foarte bine dotat. Adică îmi place foarte mult cum este realizat. Aici are un material plăcut la atingere. Nu este plastic, este un material textil. Foarte interesant acest producător, Atlantis. Eu personal nu știam de ei, dar hai să vă mai arăt o chestie interesantă. Aici este zona de toaletă, dar aici este ușa de la garaj. Ușa de la garaj care
Nu mai are nicio încuietoare, după cum vedem este plană, nu mai există nicio... Există doar acest buton și se deschide foarte ușor. Aici se prinde în două încuietori și avem acces în zona de cală. Cum v-am zis, este foarte înaltă. Aici sunt ușile astea pe care vi le-am arătat la interior. Prize de 12 volți, prize 230. Da. Iar de închis se închide foarte ușor, pur și simplu se presează și s-a blocat. Da, e un camper foarte interesant, un producător din Italia, Atlantis, Carbon 645. Ei aici prezintă mai multe modele în standul lor, inclusiv un model de 6 metri, de fapt 5,95 metri, care și acesta este foarte interesant. Hai să aruncăm o privire scurtă și în acest model. Două locuri pasager și șofer. Deasupra spațiu de depozitare ca la celălalt. Aici diferă puțin layout-ul. Baia este imediat după cabina șoferului. Și au o baie foarte mare. Cabina de duș față de zona de toaletă este separată. Sertare. Iar în spate avem un living în formă de U cu patul care coboară de aici din tavan. Au instalat și un aer condiționat dometic. Masa cred că se lasă în jos. Da, masa coboară și astfel poți să mai faci aici două paturi pentru două persoane. La fel, aceeași bucătărie cu plită cu inducție. Aceste modele de autorulote, care, repet, sunt realizate din carbon, sunt făcute fără gaz, nu folosesc butelii. Acestea sunt informațiile despre acest model, inclusiv aveți și prețul. Aceasta a fost prezentarea acestor modele de la producătorul italian Atlantis. Mulțumesc pentru vizualizare și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube și să activați clopoțelul pentru notificări pentru a vedea și alte materiale realizate aici la Caravan Salon și nu numai. Mulțumesc de vizualizare, la revedere!